Bun găsit, sunt Andreea Cercel, iar astăzi urmăriți o nouă ediție a Pasiile de Frumusețe. O am astăzi alături de mine pe Olga Barcari, sau după cum probabil că o cunoașteți, hairstylistul vedetelor. Bună, Olga, ce faci și cum te găsim? Bună, bună, sunt foarte bine, mersi de invitație. Chiar m-am bucurat să vin la voi. Noi îți mulțumim pentru că știu că, în general, e o perioadă aglomerată cu părul, dar fiind vară, cu evenimente, cu așa, cred că e full. Este full până în octombrie. Mă ocup de părul blondelor și atunci este de muncă până în toamnă. Uite, și chiar despre asta vreau să vorbim astăzi, despre părul blond, care pare așa a fi un trend, era deja foarte des întâlnit, dar acum pare că acaparează așa toate doamnele și domnișoarele care își doresc un blond perfect. Și așa că, pentru început, vreau să-mi spui câteva trucuri, sfaturi despre cum putem obține blondul acela perfect, așa cum vedem și în imagini. Nu foarte greu, câteva ore la coafor, stând, nefăcând nimic și stilistul se ocupe de părul tău. Știi, vorba aceea, vorbeam cu o prietenă din Republica Moldova, pe banii tăi te fac frumoasă, știi cum? Important e ca clienta să-și permită și atunci noi ne ocupăm și facem blondul în 5 ore, 6 ore, depinde de cât de complexă este lucrarea. Știu că blondul are foarte multe nuanțe și noi, oamenii obișnuiți, spunem că vrem blond, însă nu știm să ne alegem nuanța care corespunde tenului sau... Și vreau să ne spui așa, cum facem asta? Cum știm ce nuanță de blond corespunde? Ne dăm seama după cum să ne alegem culoarea potrivită după subtonul pielei. Uite, de exemplu, tu ai nevoie de o culoare caldă. Ce ai tu acum este un pic un galben verzui. Este o culoare, adică te iau pe tine drept exemplu, este un balaiaj crescut de ceva vreme, nu ți-ai mai pus de mult o vopsea fără amoniac sau o vopsea nuanțatoare, ai mai folosit puțin din șamponul albastru, fiind galben și cu albastru, se duce puțin înspre verde. Ce văd eu acolo ca și ochiul meu format este un galben verzui pe alocuri. Nu stă bine, ți-ar sta bine cu culori bej, roze, bejulii roze. Uite, că tot ai adus în discuția asta, când ieși de la salon, cel puțin asta mi s-a întâmplat mie, ai o culoare în cap. Acasă, probabil că nu folosești produsele cele mai bune, obții în câteva zile, săptămâni, poate o altă nuanță. Așa că vreau să-mi spui un pic despre îngrijirea corectă a părului blond. Uităm complet de produsele pe care noi le foloseam înainte de a ne vopsi. Ce folosim? În primul rând, este normal să plece culoarea. Okay. Este foarte normal să se ducă chiar peste două săptămâni să nu mai ai culoare pe păr deloc. Dar este foarte important ca stilistul să te ducă într-o treaptă de galben pui, că atunci obții și poți să anulezi foarte ușor și să obții cam ce culoare ai vrea tu. După aceea, de exemplu, dacă îți pui o culoare de gri, să zicem, gri perlat și puțin mai intens, doar că clientele nu-și doresc mai intens de la început, se duce într-un gri mai perlat, mai argintiu, până rămâne baza. Baza aceea să rămână un alb curat, fără culoare. Este normal să se ducă în două săptămâni sau chiar la prima spălare. Pentru că părul este gol. Noi avem nevoie să-l pregătim înainte de a decolora părul. Clientele trebuie să-și pregătească părul o lună înainte cu tratamente de reconstrucție, să formeze acele legături care noi ulterior le vom rupe. Și trebuie să reconstruiască părul să fie rezistent la un șoc, la acea decolorare, și după aceea, ulterior, ea să-și folosească o gamă de îngrijire profesională acasă, pentru părul, să zicem, decolorat. Da, culoarea va pleca foarte repede, dar nu ne interesează lucrul ăsta. Eu am și povestesc tot timpul fetelor, nu ne interesează. Culoarea o poți aplica și de două ori pe săptămână, să zicem, dacă îți permiți. Important e noi să punem ceva în acel, să umplem firul de păr cu ceva și avem nevoie de tratamente, de măști, de balsam și de multe ori clientele încurcă sau folosesc masca și nu folosesc balsamul, dar sunt două lucruri de total diferite, fiecare face treaba lui. Și poți să ne spui un pic că și eu am făcut confuzie mult timp între cele două. Masca este tratament. Masca ce face? Deschide cuticula firului de păr și intră, are molecula foarte, foarte, foarte măruntă, intră în adâncul firului de păr aproape spre măduvă și se duce și vede unde este părul, să zic așa, stricat sau rupt în interior sau ceva nu e ok, se duce și reface acolo, pe toată lungimea. Un firul de păr poate să fie aici foarte calitativ, mai jos nu,
vârfurile să fie la fel de foarte calitative și partea de sus, dacă stai puțin cu feonul mai mult, să-l distrugi mai mult. Da? Și atunci masca vine și reface, reconstruiește sau hidratează. După aceea există măști care lasă părul la fel de aspru. O să întâlnești măști care reconstruiesc firul de păr, dar o să-ți dai seama că îl lasă la fel de aspru, dar nu este datoria ei. Ea este ca un antibiotic. Cine face păr mătăsos? Balsamul. Vii după aceea cu balsam, piepteni, cuticula se va închide, părul va fi mai mătăsos, lucios și așa mai departe. Deci masca după, balsamul după masca. Dacă ea cumva închide cuticula, masca, apa și de la șampon se deschide acele cuticule, care avem vreo 13 perechi, dai seama, ea se duce, reface și poți să stai de la 5 la 20 de minute. Nu este nevoie nu știu câte ceasuri, că asta nu înțeleg clientele, dar nu am timp. Nu trebuie să stai mai mult decât scrie pe cutie, de exemplu. Pentru că la un moment dat se oxidează acea mască pe păr, nu mai are rost. Ea, părul și-a luat ce are nevoie, după aia clătești foarte bine, aproape să scârție. De ce? Pentru că s-a reparat în momentul ăla, da? Și a luat părul cât a avut nevoie. Clătești bine și dacă e nevoie, îl simți că nu este suficient de hidratat, mai pui balsam. După ce pui balsam, ții prosopul păr, tamponezi, ții prosopul pe păr 5 minute, dacă e nevoie, sau mai puțin, și aplici celelalte tratamente fără clătire. Alea sunt cumva Dumnezeu. Sunt ca hainele de stradă, știi? Adică ai un scut. Și sunt tratamente care chiar înlocuiesc și au în compoziție și acea protecție termică. Și în momentul în care tu le-ai aplicat, tu știi că părul tău este safe. Tu chiar dacă tragi de el sau îl piepteni sau îl strângi, el este elastic, revine la forma inițială, nu se rupe, nu înțelegi? Și este foarte important. Eu mă lupt de ceva vreme să-mi aduc clientele și să le spun, ok, șamponul, balsamul, masca, fac ceva, dar restul au altă contribuție. Trebuie să ținem cont și de asta. Și masca cât de des o aplicăm? Pentru că știu că părul blond cumva necesită o hidratare mai mare decât... Da. Greșeala cea mai mare pe care o fac blondele este că după ce ies de la coafor, încearcă să-și protejeze părul sau culoarea cât mai mult și nu se spală pe păr des. Okay. Eu recomand să te speli un pic mai des decât o făceai probabil sau gândești că odată în săptămână este foarte puțin. De ce? Pentru că ai nevoie să-ți hrănești acele lungimi, să dai acea proteină, să dai acea aminoacid, să aibă, pentru că părul este o structură moartă. De unde se hrănească? Ok, bulbul ăla se hrănește din sânge, da? Mănânci foarte bine, părul tău va străluci, va fi puternic, da? Sau des. Dar în momentul s-ar putea să se rupe pe lungimi și nu dai seama de ce. Și e nevoie să te speli un pic mai des ca să poți să-l hrănești o perioadă, până îl vezi că și-a revenit. Uh-huh. El își poate reveni. Când decidem să ne vopsim blonde, contează textura părului pe care o avem? Adică sunt anumite persoane cărora nu le recomanzi dacă au, nu știu, firul prea subțire sau... Există păr subțire care este mult mai puternic decât un păr poros sau un păr creț. Ăla creț, dacă ai pus de două ori maxim pudră pe ele, pa la revedere. Există păr rar și foarte fragil, care este atât de puternic, cortexul contează. Te uiți la el, pur și simplu. Sau poate să fie o fată să vină la un păr natural, dar tratat cu placa. Păr tratat cu placa egal cu păr decolorat. Uh-huh. El ca și culoare are, poți să-l duci într-o treaptă extrem de sus, da? O treaptă 10, să zicem, un blond în ala luminos. Dar ca și calitate, n-ai cum. Ai face un test și dai seama că se rupe. Și uite, aici greșesc fetele. Își omoară părul și vor să fie blonde. Băi, dar nu se poate. După aia, plânsete. Vreau și eu să fiu blond. Ei, nu se poate. Ai avut grijă. Deci sunt și cazuri în care recomanzi că mai bine... Da, dar de multe ori, dacă văd că părul nu este sau nu am încredere în firul de păr sau întreb clienta cu ce s-a spălat cu și ce și-a tratat părul, nu. Pentru că am făcut greșeala să îmi asum niște responsabilități și am suferit eu foarte mult. Sunt unele cliente care, bă, nu mă interesează să se rupă părul, dar pe mine mă doare foarte tare că nu suport să văd chestia asta. Pun suflet, sunt extrem de dură, dar pun suflet, că iubesc meseria și nu aș putea să... Și cred că de-a lungul timpului au venit și brunete care și-au dorit transformarea radicală, cumva. Da. Lor ce le recomanzi, fetelor care vor... În primul rând, un test. Sunt surprize și acolo. Pentru că nouă nu este frică de să decolorăm negru. Sunt surprize, poți să scoți un treaptă șase, un ciocolatiu din prima sau
peste câteva luni sau un an de zile, uh-huh, un blond foarte alb, depinde. Sunt niște pași ca să scoți negru. Sunt niște reguli și niște pași care nu trebuie să treci peste. Deci se poate, dar nu acum, nu deodată. Da, da, da. Dar sunt șanse că da. Sunt okay. șanse. Adică uh-huh. sunt niște soluții speciale pe care le aplici pe păr, faci niște speli acel pigment direct din firul de păr, după aia urmează decoloratul. Uh-huh. Și atunci s-ar putea să ai o surpriză foarte plăcută să scoți un blond. Aia. Da. Care sunt cele mai căutate tehnici de păr blond la ora actuală? Știm despre baleaj? Se mai caută șuvițele sau... Șuvițele cumva mai mult texturate sau implementate sau în diverse tehnici. Încerc să acele șuvițe croșetate pur și simplu nu mai arată atât de estetic, nu mai arată atât de frumos. Uh-huh. Cumva am mai evoluat. Adică putem să le punem lângă un tapaj sau să le tapăm, să iasă un, de exemplu, mai nou se numesc. Este o tehnică braziliană, șuvițe braziliene. Adică luate exemple de groase, tapate foarte puțin ca să-i spargi puțin din să-i dai dimensiune părului. Dar se poartă în funcție de ce simt clientele. Și, sinceră să fiu, toate cer cât mai mult blond. Cât mai mult blond. Și? Este o tehnică cu șuvițe foarte subțiri, stai o grămadă la părul lor, dar iese spectaculos. Deci cea mai întâlnită... Cea mai întâlnită, știi care este treaba cu cea mai întâlnită? Cea mai întâlnită, ce vinzi aia să cere. Adică nu duci la McDonald's să iei friptură. Eu dacă vând ceva, lumea va cere ce fac eu. Și apoi îmi place să, în primul rând, să fac clienta să pară mult mai tânără și foarte sexy, că de-aia vii la salon. Nu? Să te faci sexy, să fii pentru tine, pentru soțul tău. Să ne mai facem ciuda altor femei? Mai n-at, știi că noi ne facem frumoase pentru alte femei, să știi. Adică tu, pentru iubitul tău ești extraordinară, știi? Dar despre asta e vorba și eu le înțeleg, știu competiția. Și atunci le ofer un blond extrem de deschis, luminos, le cert, sunt extrem de dură cu ele, pentru că știu că nu le mai primesc dacă nu au grijă de păr. Este foarte important, că eu să am pe ce să lucrez. Uh-huh. Da. Și uite, acum că suntem în sezonul cald, cred că părul blond necesită o îngrijire și mai mare, mai ales atunci când mergem la mare și ne expunem la soare. Cel puțin așa am citit și vreau să ne spui un pic despre cum ne îngrijim părul în vacanță, la plajă. Da, cel mai bine ar fi să ne acoperim părul, să ne spălăm des sau în fiecare seară, să zicem, care are nevoie de hidratare. Și nu poți să-ți pui produs pe un păr deshidratat, că îl deshidratează și mai mult de atât. Uh-huh. Nu știu nici eu lucrul ăsta, am aflat de curând. Adică dacă îl simți foarte uscat, nu pui produsul ulei sau celelalte produse, că îl deshidratează și mai mult spre rupere. Așa, îl speli, produse de hidratare, de reconstrucție, cele care nu scot apa, sunt produse care fac în așa fel încât cele 15% de apă pe care le avem în păr să nu iasă în 2 zile, poate în 3 zile și să îl face să nu se usuce atât de repede. Și bineînțeles cu acele produse spre final de împotriva razelor UV. Protecție termică și chiar funcționează. Dar nu este ceva tot timpul, știi care e faza? Că eu îmi tratez părul al meu, exact ca pe un păr decolorat. Eu cred că am nu știu câte șampoane și balsam măști acasă, fiole, am nu știu câte produse de styling și de dehidratare, să zic așa. Și nu contează brandul. Am cules de la toate, știi? Și mi le aplic câte 4-5 produse pe păr. Da, și le este frică de că să nu se îngrașe părul. Părul se îngrașe oricum, după 2 ore ai păr murdar. După 8 ore deja se numește un păr murdar, trebuie spălat. Plus când mai ești puțin în București, ai tot praful, n-ai cum să te speli. Mut eu la mine, mă spăl o zi, dar o zi nu mai nou. Dar pentru că s-a îndesit foarte tare și, în fine, s-au schimbat treburile. Nu știu de ce nu mi se îngrașă nici mie atât de mult, dar în funcție și de ce zile am. Dacă uh-huh. sunt stresată, transpir foarte repede, adică îmi dai seama. Da. Și văd spuma aia de cadă cum e așa neagră. Uh-huh. O zi și stau în salon doar și stau în mașină, mai deschid geamurile, dai seama, o femeie care nu se spală o săptămână e nasol, adică foarte, foarte mult mizerie pe păr. Și eu tratez părul și mă spăl, cel puțin înainte mă spălam de 2 ori pe zi cândva, făceam dimineața, eram tunsă scurs, seara făceam sport, mă spălam de 2 ori și nu a căzut părul, nu, din contră. Și ăsta e un subiect foarte controversat, să da, știi da, da. Sunt multe păreri pe internet care spun că stricăm părul dacă ne spălăm des. Nu, dacă foarte des, dar el este ca o,
ca o oață, să zic așa. Și într-adevăr, dacă îl speli și le speli cu produse necalitative, s-ar putea să se subțieze. Asta nu zic nu. Însă eu am văzut la mine, eu sunt cel mai bun exemplu al meu. Eu am un păr pufos, aproape spre creț, așa, mai mult sunt grizonată 100%, un păr sticlos și mie nu-mi face rău, din contră. Îi dau de mâncare tot timpul și îl coafez și activez acele ingrediente pe care le au acele produse și uite de la părul meu. Da, e super. Da, chiar e super. Mersi. Chiar îmi iubesc părul și le învăț și pe cliente. De multe ori le spun, dacă un părul tău nu arată ca pe Instagram, ceva faci greșit, pentru că tot ce e pe Instagram este real. E făcut înainte și după, adică sunt niște tratamente și produse și trebuie să-ți un pic mai mult. Ne-am de lăsat puțin așa cu, da. Și cu spălatul pe cap, asta este și un mit. Sincer să fiu, mă lupt de ceva vreme, zicea și citisem undeva Coco Chanel, cea mai mare greșeală pe care, una dintre cele mai mari greșeli pe care le poate face o femeie, să iasă cu părul murdar din casă. Eu chestia asta nu înțeleg. Eu așa am fost educată de când eram copilă. Eu o să mă lupt. Tot timpul, deci nu o să fie nu te spăla, că nu știu ce. Nu există lene. Nu există. Fii 4 labe acasă, ai părul murdar, te-l speli. Nu te coafezi. Tu te speli. Pentru mine asta. Eu n-am văzut-o pe mama să zică vreodată, la mine mai aud la telefon, eu trebuie să mă spăl pe păr, dar n-am văzut-o niciodată cu părul murdar. Adică este ceva, nu știu, e o iubire de sine, nu știu, eu, pentru mine spălatul pe păr și corpul pentru mine este cel, cred că cel mai frumos moment din, nici măcar când încăsesc bani, nu mă bucur atât de tare cât momentul ăla, când mă spăl pe păr și îmi simt scalpul purificat și respir, atunci este wow. Plus că, cum să zic, de așa de impresia de femeie tot timpul îngrijită. Uite, deci cum, deci vreau să zic, eu pot să mă uit nu neapărat la cliente, că nu vorbesc despre cliente, în general despre femei. Uh-huh. Eu când văd o femeie cu părul curat, nu vrei să știi cât respect am pentru ea, pentru mame, se iubește. Poate că ea nu se spală o săptămână, dar s-a nimerit în ziua aia, s-o văd eu. Da. Măi, deci am un respect deosebit. Pentru mine curățenia corporală, în general, și a părul, pentru mine este Dumnezeu. Pe lângă, nu știu, poți să nu ai cele mai frumoase haine. Băi, curat. Atât. Deci eu nebunesc când văd păr murdar. De ce? Pentru că am avut zile, momente în viață extrem de grele și singurul lucru pe care îl ceream de la oameni este să mă lase să fac un duș. Adică nu mâncare, nu nimic. Și am avut zile în care m-am rămas pe străzi. Singurul lucru a fost este să și se poate. Am și zis la un moment dat. Și când ești la minus infinit, la o sărăcie crasă și nu se poate să fii îngrijit. Și de aceea nu o să mitul ăsta că n-am timp, nu există pentru mine. Nu există. Se vede că iubești foarte mult, da, ce faci și chiar... Da. Sunt momente în care, din păcate, mă și regăsesc în ce spui, că ți-e lene. Da, știu, lene. Lena, dar după aia devine o obișnuință, da, ca un drog și spălatul ăsta pe cap. Spune-mi, te rog, cât de des ne recomand să ne vopsim când avem părul blond? Acel balaiaj se face, poți să te vopsești și odată în an, de aia sunt făcute acele balaiaje. Ce au făcut fetele? Au început să vină din ce în ce mai rar și acum vor la 3 luni de zile, mai ales fetele care își permit, că și costă destul de... Sunt saloane care nu au poate prețurile mari, dar poate nici calitatea nu e atât de mare. Evident. Cu cât prețurile sunt mai mari, cu atât eu, de exemplu, cu cât am prețul meu, îmi permit să cumpăr niște produse, că lumea întreabă, mamă, ce păr frumos am dat, dar și costă. Uite cât costă pudra mea și cât costă aia, cât costă masca mea și cât costă aia, știi? Și pun din abundență, nu există pentru mine chestia asta. Poți să-ți faci un balaiaj odată în an și să-l întreții, foarte important, cu vopsea fără amoniac, să vii de când în când să mai punem, să umplem firul de păr cu vopsea cu culoare. Uh-huh. Contează foarte mult, că au și ele beneficiile lor, fac bine părului. Așa și cam asta. Dar într-un an de zile cer să se îngrijească părul, că după aceea se închid lungimele și este nevoie să mai venim puțin cu un retuș și atunci să țină părul. Asta, doar asta, o chestie asta o am pentru cliente. Vă faceți-vă când vreți, cum vreți. Doar că acum a început lumea să ceară la trei luni că nu se suportă. Uh-huh. Și încercam tot timpul să fac chestia asta. Băi, nu se suportă, are fire de păr alb și deja știi ce fac, nu? Eu zic, băi, nu mă interesează. Suportă-te, iubește-te, n-am ce să-ți fac, îți ard părul, să-l rup. A trecut prea puțin timp, te rog eu frumos. Care este vina mea?
și încerc să le dau explicație de ce nu aș face mai des, de ce nu știu ce, că ating acolo, se șubrizează și se fragilizează firul de păr, ulterior se poate rupe, și le spun în față lucrul ăsta. Și dacă vin a doua oară la mine și văd că nu și-au îngrijit părul, mamă, stai să vezi, de frică săracele își cumpără. Le-ai educat foarte mult. Foarte, da. Primul impact este că de cât timp ești blondă? Și spun, de 15 ani. Tu nu știi să îngrijești părul? Cum adică să nu știi să-ți îngrijești părul? Eu am 36 de ani, eu știu să-mi îngrijesc tenul, de exemplu, sau știu să fac sport, că să mă mențin. Trebuie să știi, ca și femeie, ce avem de făcut. Pentru că suntem sex frumos. Într-adevăr, muncim, derupem în ultima perioadă a vieții noastre, dar n-avem ce să facem. Dar știi, când ieși în oraș, nimeni nu te întreabă cât ai muncit. Doar tuturor le place să-ți vadă o imagine. Și asta am văzut. Cât ești mai drăguț și mai frumos, cu atât se deschid ușile și ești mai plăcut. Știi? Corect. Bine spus. Da. Eu știu că noi știm că te ocupi și de părul multor vedete de la noi din țară, după cum vedem și în imagini, și vreau să ne dai așa câteva inside-uri de cât de pretențioase sunt divele sau ce tehnici vor sau ce... Să zic că pretențiile sunt foarte, foarte mari. Ok. Pentru că probabil și din cauza că mă descurc și mă pricep, acum mă laud. Într-adevăr, mă știu foarte multe tehnici, încerc să, și când greșești știu cum să fac, să... Chiar am studiat, cel puțin în ultimii ani, săracele cliente nu știau. Orice balaiaj am făcut a fost un studiu pentru mine. La final aveam momente în care plângeam, pentru că nu știau că eu am experimentat ceva. A ieșit extraordinar de frumos, dar îmi dădeau lacrimile. Și zilele trecute, Ana, mai ții minte? Am făcut un blond total, atât de frumos mi-a ieșit, efectiv mi-au dat lacrimile, eram atât de fericită. Ce să spun, nu sunt extrem de prietenoase, pretențioase, dar nu știu, dacă știi să-ți faci treaba, nu cred că orice cerință nu este o pretenție, că te pricepi. În momentul în care scârții și nu știi, de mă, vrea așa asta, nu știu ce. Înțelegi? A fost greu să le câștigi încrederea? Și să probabil, revină din nou. Probabil au văzut ce fac și cum multe dintre ele sunt prietene de acum 8 ani de zile. Eu la un moment dat adică sunt prietenă cu Carmen și ieșeam foarte mult prin cluburi și la concerte și cumva m-am prietenit, sunt cu Joe, cu Mira, cu... Și tot mergeam pe la zile de nașteri, cumva sunt în familia asta. Niciodată nu am zis, și am văzut că fiecare își făcea părul, nu știu, la câte cineva și mie nu-mi place prea să mă bag așa, dacă te faci la cineva, hei, bună. Și am zis lui Joe, bă, n-ai vrea să vii, cum să nu, perfect. Gina mi-a scris ea, Ada mi-a scris ea. Și de aici tot da, a fost... Da, da, da. Și cumva cu Carmen am lăsat o modă. La un moment dat îmi spunea, băi, cineva de prin Suceava, băi, Olga, spune, te rog, ce tehnică ai folosit, mă nebunesc clientele. Și după aia am realizat că am lansat o modă în țară, să zic așa. Am văzut că e un pic șatenă. Acum s-a tuns, da. Acum, da. Vrea să, nu, din cauza extensiilor pe care le purta, nu a, și a timpului, neavând timp, nu a putut să și aibă grijă, cum spunea iubire, n-am grijă de el, recunosc. Și făcându-și tot timpul părul, pus fierbinte pe el, n-aveai ce să faci. Dai seama, un păr decolorat de vreo două ori, na. Și acum aș crește din nou părul. Hai să vină și așa. Există măști pentru părul blond pe care le putem prepara acasă? Nu. Nu. Alea cu uleiurile. Vă rog frumos să nu mai faceți cu uleiul. Uleiurile acestea de măsline și ricin, toate care s-au... Da, da. Au fost la un moment dat în vogă. Cumva, știi cum, au molecula foarte mare și nu penetrează acei solgișori, știi? Și nu au ce să facă. Deci, efectiv, nu au ce să facă. Și doar murdăresc părul și îți pierd timpul aiurea. Sunt mai nou, este un produs, nu o să-i dau numele, este un produs revoluționar, mai nou, care reconstruiește firul de păr, structura firului de păr în 4 minute. Și atunci îl aplici vreo 4 spălări consecutiv cu el și... ușor, ușor. Și este foarte lăudat și de cliente și de cei de... Eu sunt cu rușii, tot cei de în partea rușilor. Eu nu am acceptat să fiu brand ambasador până nu am văzut că favorita mea de Rusia nu a lucrat cu, știi, cu el, cu acest produs.
Vorbeam mai devreme despre alimentație, cât de mult ne influențează părul și voiam să te întreb dacă e un mit sau nu, tocmai l-ai confirmat și vreau să te întreb dacă, deci dacă nu mâncăm sănătos, chiar o să se vadă pe părul nostru, da. O să-l deshidrateze sau... nu știu, cum vedem efectele acestea în timp sau cum ne dăm seama că e de aici? Că efectele pentru părul deshidratat și rup pot fi multe, dar cum... Mai mult afectează la... fragilitatea lui și cade okay. foarte mult, este tern, mai are luciu, nu mai, vezi că nu se mai stă nu știu ce, adică îți dai seama la lucrurile astea. Aportul de proteine este foarte important, să mănânci proteine, să bei proteine, shake-uri de proteine, ajută părul foarte mult. Și în momentul în care mai ai o alimentație proastă, se poate observa în timp și degradarea firului de păr. Dar știi cum învățasem la un moment dat, îmi spusese, dacă vrei să știi exact ce boală ai, și decolorează părul. Adică am avut cândva de mult o doamnă care îi făceam o rădăcină doar din vopsea aproape blond perfect și la un moment dat, din păcate, a avut cancer și nu mai ieșea sub nicio formă. Nu mai puteam să scot același meniu, nu se întâmplase ceva. Clar, se întâmplă și ne afectează extrem de mult lucrul ăsta. Aia trebuie să avem vitamina D, trebuie să avem vitamine, trebuie să luăm 3 luni de zile consecutiv, nu doar o lună de zile și pa la revedere, pentru că când nu ai niște pastile pentru regenerare, ce se întâmplă? Prima lună nu se întâmplă nimic, a doua lună abia iese acel mugure, să zic, și de păr se formează de la cartofi, știi? Și după aia a treia lună abia iese de sub scalp, din piele. Și clientele ce fac? Sau femeile? Două săptămâni, gata, n-am văzut niciun efect. Păi da, dar el când se iasă, l-ai omorât, l-ai distrus. N-ai cum. Bun, acum vreau să vorbim un pic despre vopsitul părului în sarcină, pentru că foarte multe femei gravide își doresc în acea perioadă de 9 luni să facă o schimbare. Și vreau să ne spui așa un pic ce este permis și ce este interzis în această perioadă. Cred că, să știi că am mai primit întrebarea asta, studiile spun că nu au nicio treabă, nu are nicio legătură. Ok. Sunt studii care au zis lucrul acesta, însă multe dintre ele se protejează. Cel mai bine după 7 luni, după 6 luni sau chiar în ultimul trimestru. Okay, să da. Știu ele că la un moment dat nu o să mai aibă cine să stea cu copilul și au nevoie și ele să fie frumoase, că na, depresia aceea. Dar am avut cliente cărora le-am făcut blond și după o lună de zile, dar nu am atins rădăcina. Nu am atins rădăcina cu pudră. În schimb, cu vopsea fără amoniac, n-a fost nimic grav. Okay, adică nu, este doar un mit, însă fiecare cu temerile lor. Și dacă simte să nu facă treaba asta, nu o face. Că poate sunt sarcinele mai grele, mai nu știu ce, și ai senzația că, Doamne ferește, se întâmplă ceva numai că ai de ochiat vecina, știi? Adică despre asta e vorba. În funcție de ce crezi tu. Și că ai adus vorba de mituri, mai am câteva pe care vreau să le discutăm, și anume că ceaiul de mușețel deschide firul de păr. În general, apa deschide firul de păr. Okay. Așa că... Sau masca cu bere blondă are beneficii pentru păr? Probabil mai știi. Din ce e făcută ea, s-ar putea să aibă. Astea sunt lucruri foarte căutate pe... Da, cândva țin minte. Știu că era un studiu făcut că conținea ceva și ajuta păr, dar sincer să nu am intrat atât de profund, dar o să mă interesez. Părul vopsit nu se spală cu apă fierbinte. Nu se spală, în general apa fierbinte arde, până și corpul. Și pielea se arde, în călie. Deci îl deshidratează. Da, și îl poate arde. Și fața, și corpul, și pielea. Dar nu ai voie să pui fierbinte pe păr. Căldura, în general, este cel mai mare dușman al părului. Deci recomanzi cu apă caldă? Apă caldă, dacă cine poate. Cine nu are, o să aibă un păr tern. O să fie așa. Citisem undeva că spre final ar trebui să dai un duș rece. Da. E ca un fel de tonus, așa, și închide cuticula și îi dă acea strălucire. La fel și cu pe corp, știi? Stă cărnița altfel. Părul se degradează dacă este vopsit. Multe femei încă au problema asta și grija asta, dar... Da, se degradează dacă este vopsit cu vopsea din comerț, dacă este spălat cu săpun de rufe, dacă este stat la soare și nefăcut nimic, dacă îl speli odată la 3 luni de zile, numai că odată în săptămână, da, se poate degrada. Este în regulă să-ți speli părul imediat după ce ai venit de la salon, după ce te-ai vopsit? Nu. E bine să
eu, ca și în calitate de stilist sau clienta, că eu mă spăl. Eu în calitate de client. E bine okay. Să mă duc acasă să mă spăl după ce m-am vopsit? Nu. Ar fi bine vreo 24 de ore să se oxideze acolo culoarea și să rămână fixați acei pigmenti pe care ți-a aplicat, sunt în vopsea. De ciocolatiu, de gri, de... Uh-huh. E bine să... Șuvițele sau cremele colorate pot păta firul de păr? Da, sunt acești pigmenti direcți pe care îi poți scoate decât cu decolorantul și dacă nu ține părul și părul deja este distrus, e până la revedere. Așa că aveți mare grijă cum faceți. Eu cam miturile astea le-am găsit. Dacă mai ai și alte mituri, te ascultăm cu... Nu, importantă e asta cu mitul, cu spălatul pe păr. Important e să spele pe păr. Vai de cap, să fii părul curat tot timpul. Doar dacă îți pui o vopsea pe rădăcină, urmează să-ți pui o vopsea pe rădăcină, ai putea să-mi despeli 8 ore, dar okay. Nu mai mult. Atât. Nu, 3 zile, nu. Că sebumul ăla, cândva de mult, sebumul ăla ajuta. De ce? Pentru că erau vopselele atât de agresive. Erau extreme de agresive, practic agresa și firul de păr. Aici, keratina fiind foarte tânără, agresa și acolo. Dar în zilele noastre au intrat ușor în aceste, nu vezi că nu sunt cu parabeni, nu sunt cât mai vegani, mai nu știu ce, adică totul este mult mai sănătos în zilele noastre. Adică foarte rar mai găsești produse cu silicon, poate din comerț, dar astea de profesionale s-au schimbat ultimele ani extrem de mult. Adică spală-te cât... Uite, și o ultimă întrebare așa, de la ce vârstă recomanzi vopsitul părului? Adică ai o vârstă pe care să le indici? Nu, eu din clasa 7 am început. Puram vopsea de la mama și depinde de părinți când îți dau voie. Nu, nu are nicio legătură. Deci, nu, mai ales că fiind copil, ai părul mai... Depinde ce mamă nebună e. Eu cred că o să fiu nebună să vopsesc copilul de... Păi dai să văd cu cap părul ăla întunecat așa. Nu, fac ceva așa. Drăguț. Deci ideea e că oamenii trebuie să aibă încredere, pentru mai ales dacă își aleg un specialist bun, există produse foarte bune care da? Nu ne pun în pericol. Da. Nu. Acum totul este... mult mai avansat și mai ușor și mai sănătos. Mulțumim foarte mult, Olga. Sperăm că sfaturile o să fie puse în practică cât mai bine. Doamne ajută! Mulțumim și dumneavoastră că ne-ați urmărit și până data viitoare vă rugăm să ne urmăriți și pe rețelele de socializare.